Gelder, un specialist al inelelor. Între timp am văzut nota lui Filipu de la Sol. 15 a fost o notă destul de bună. Iar acum din Chimbui, din Germania, să nu credeți că s-a născut acolo. Sau poate că s-a născut, dar din părinți din alte zone ale lumii. Chimbui însă are o săritură destul de corectă, simplă. da, dar corectă. Nercea cu salt și un șurub. L-am uitat și pe dublul campion mondial, Mitja Petkovsek din Slovenia, care și el evoluează aici, la Glasgow. (13.875) pentru prima evoluție. Petkovsek este dublu campion mondial în 2005 și 2007 la paralele. Cam joasă săritura a doua. Trezare joasă, va fi depunctată. A executat un stâmpeam salt înainte întins cu 180. Sărituri simple amândouă. Așa este. Sportivă. Am văzut și așa acea depărtare de picioare. Ca și la prima săritură.